dragi absolvenți! Iată, astăzi, datorită vouă, dragi absolvenți, am venit aici cu mândrie și, sigur, cu oarecare nostalgie în acest amfiteatru al Sibiului, care din 2012 a devenit Piața Mare, Amfiteatrul Universității Lucian Blaga din Sibiu și Amfiteatrul Academiei Forțelor Terestre. Nu întâmplător, Florin amintea de acest an aniversar, pentru că, nu-i așa, acest eveniment, acest moment din viața dumneavoastră, cu siguranță nu-l veți uita, momentul absolvirii facultății. Cu atât mai mult cu cât dumneavoastră sunteți promoția centenarului Marii Uniri. Cât de frumos va fi ca la fiecare... întâlnire de 10 ani, 20, 25, 30 și așa mai departe, să mai puneți împreună cu întreaga țară acești ani la acești 100 de ani ai României. Dragi absolvenți, vă mulțumesc din suflet pentru ceea ce ați făcut în acești ani în Universitatea Lucian Blaga din Sibiu. Cu siguranță vom rămâne cu amintiri plăcute, vom rămâne cu ceea ce a însemnat pentru noi ca dascăl această promoție anului 2018. Dar, deși suntem în anul centenar și mai des ne amintim de trecut și uităm din nefericire de prezent și mai ales de viitor, vă îndemn, dragi absolvenți, ca dumneavoastră să măsurați anii următori și viitorul acestei țări prin realizările pe care le veți avea. Nu întâmplător, Sibiul, ca și centru cultural, ca și centru academic, are în sprijin un foarte puternic centru de afaceri, companii, instituții puternice, care, nu-i așa, și de-a lungul perioadei dumneavoastră de studenție v-au sprijinit. Ați fost part-time sau în practică în aceste companii. Sunt convins că mulți dintre dumneavoastră veți rămâne în aceste companii și veți face în așa fel încât plus valoarea atât de necesară în tehnologie, atât de necesară în viitor pentru Sibiu, dar și pentru România, să rămână aici. Vă mulțumesc încă o dată pentru anii petrecuți împreună și sigur, noi dascălii ne măsurăm trecerea timpului prin promoțiile pe care le dăm în fiecare an. Ați fost deosebiți și pentru asta vă mulțumesc din tot sufletul. Ați făcut ca de nenumărate ori eu și colegii mei dascăl și nu numai, dar și ceea ce înseamnă conducerile companiilor, conducerile administrative ale Sibiului, să ne facă să fim mândri de realizările dumneavoastră. Dragi părinți, vă mulțumesc că ați avut încredere în Universitatea Lucian Blaga din Sibiu să vă lăsați copiii, de care sper că am avut grijă și în continuare vom avea grijă. Mulțumesc, domnule.